Frați și surori de la Cluj, vreau să vă întreb, a fost Domnul de partea voastră în 2015? Putem pune o piatră de ajutor să spunem până aici Domnul ne-a ajutat? Nu ești gata să-i cânti în seara aceasta? M-am uitat la persoanele acestea care nu pot grăi cu glasul lor, dar prin semnele lor îl laudă pe Domnul și spune: Domnul este de partea mea, nu mă tem de niciun rău. Aș vrea să-i cântăm din toată inima. Dacă ai glas și dacă încă poți să-l lauzi pe Domnul, cântă-i în ziua aceasta. Domnul este de partea mea, nu mă tem de niciun rău. Numele-Lui îl voi înălța, nume sfânt pe Dumnezeu. Domnul este de partea mea. Domnul este de partea mea, nu mă tem de niciun rău. Dumnezeu!